Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți aici în fața unui prun după 3 ani de vegetație. De ce spun asta? Pentru că am vorbit în alte tutoriale, pentru cei care au urmărit și au ținut aproape, despre tăierea în verde, adică prima intervenție care se face în livadă în verde. Tăierea în verde presupune multe operațiuni, de când punește pomul în vegetație, adică din faza asta, până iese din vegetație, când pică frunzele. Asta e prima intervenție în verde. Eu am mai făcut încă 3 tutoriale în care se face prima intervenție imediat după plantare, când punește în vegetație, alt tutorial după 1 an de vegetație completă, alt tutorial după 2 ani de vegetație și iată am ajuns aici în fața unui prun după 3 ani de vegetație completă. Ce înseamnă 1 an de vegetație completă? Înseamnă din primăvară până în toamnă, 1 an de vegetație completă. Și aici avem un prun după 3 ani de vegetație completă. Și venim acum să explicăm. A fost scurtat de aici în primul an, vedeți? A fost la 70 de centimetri, 60-70. Deci prima dată. Au pornit lăstare, cum au pornit fiecare după puterea lui. Unul a trecut 10 cm, unul 15 în partea elaltă. Primul an de vegetație foarte slab, n-a avut. După ce am tăiat de aici, vedeți, a pornit următorul an, al doilea an, până aici. L-am scurtat de aici, l-am scurtat după ce am făcut o dirijare, dar vă explic imediat. Și ăsta este de anul trecut, adică după al 3-lea an de vegetație completă. Despre ce este vorba cu prima intervenție în verde? Este vorba de a alege mugurile care dă naștere unui lăstar de prelungirea ramurilor de schelet. Am spus noi așa, că pomul își formează coroana cum o vrem noi, nu cum vrea el. Și atunci ce facem noi? Alegem ramurile de schelet și le prelungim din an în an la 40, la 40 sau mai puțin în funcție de puterea pomului, către zona în care ne convine nouă. Și am ales noi forma de vas de fiecare, dată la prun. Și intervenția asta în verde, de fapt, la ce se referă? Ne alegem încă din prima fază, când pleacă mugurile către exterior, ca acesta să fie lăstarul și viitoarea ramură de prelungire a ramurii de schelet. În cazul nostru, vedeți dumneavoastră, care este mugurile care pleacă spre exterior, adică să devină un lăstar și după aceea, prin lignificare, o ramură de viitor de prelungire a acestei ramuri. Este clar că este acesta. Pornește perfect către exterior. Îl alegem pe acesta, facem o scurtare deasupra lui, vedeți? Eliminăm concurenții, care întotdeauna concurenți, sunt următorii 2 lăstari în partea inferioară. 1, 2. Pe restul lăstarilor, care au pornit în vegetație, îi lăsăm pentru a genera lăstari vegetativ sau lăstari de rod, ramuri de rod, viitoare de rod. Dacă avem foarte mulți pe interior, mai scoatem câte unul. De exemplu, în cazul ăsta avem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Îl scoatem pe acesta de interior ca să nu ne aglomerăm interior. Asta așa ca un mic comentariu. Când ne alegem mugurii de prelungire a ramurilor de schelet. Am ales aici, vedem în partea opusă, vedeți dumneavoastră. Dar care e ramura de schelet în partea opusă? Ne uităm de la bază, vedeți? Nu ne păcălim, avem pe asta, avem asta, avem asta și în partea opusă este aceasta, vedeți? Nu asta. Noi asta am lăsat-o ca și ramură de producție, să aglomerăm un pic pomul ca să poată să dezvolte rădăcina și să intre pe rod mai repede. Acum, dacă era intrat pe rod, ramura asta pe care noi am lăsat-o este, de fapt, o ramură de semischelet care ce face? Ia uitați aici. Concurează mai mult, am trecut ramura de schelet, total greșit. Ne uităm și la dimensiune, vedeți? E la 1 pe 1. E total greșit. Și atunci ce facem? Tăiem de aici, vedeți dumneavoastră, n-am ales o foarfecă potrivită și lăsăm ramura de schelet. Nu înseamnă că tăiem, scoatem toate ramurile. Asta este o ramură de rod, vedeți? Nu o scoatem. Ce avem pe aici, ramurile astea scurte. Ce avem partea asta de aici, vedeți asta de aici. Sau asta de aici. Nu le eliminăm, sunt ramuri de rod. Ramuri subțiri cu internode scurte, sunt microblaste care produc, pe acestea le lăsăm. Ne oprim doar la ramurile de schelet. Am format acolo cum am format, venim în partea opusă aici, vedeți? Avem munguri către exterior, lăstarul ăsta deci care a plecat către exterior, e foarte bun. Eliminăm concurenții. În faza asta, vedeți? Nu mai târziu să-i rupem cu mâna să jupuim zona asta sau cu foarte cu să facem.
Și restul îi lăsăm așa. Venim aici, în altă ramură de scelet. Care este? Asta. Dar asta, ce este asta? Am lăsat această ramură tot așa ca să avem noi vegetație. Și atunci o scoatem și pe aceasta de aici. Este foarte viguroasă. Și lăsăm doar ramurile de schelet, cele 4 ramuri de schelet. Avem destulă încărcătură vegetativă, nu avem nevoie să mai solicităm pomul cu alte ramuri încărcate. Mergem în partea superioară a ramurii de schelet, ne alegem mungurile exterior, să vedem să fim și pe același palier, vedeți, cu ceilalți. Și venim cam în zona asta, cam ăsta ar fi de aici. Îl scurtăm de deasupra, da? Eliminăm concurenții, indiferent că este vegetativ, că este cu mugure florifer pe el, îl eliminăm. Lăsăm doar acest răstar ca să pornească mai viguros pe direcția care ne interesează pe noi. Am făcut acest lucru aici, facem și în partea opusă. La fel, ăsta este exteriorul, vedeți dumneavoastră. Exteriorul, scoatem concurenții cu mâna și cam atât. Deci, am eliminat ramurile pe care le-am lăsat noi în anul anterior ca să dezvoltă mai multă vegetație, ca să pornească și rădăcina mai puternică. Acum deja el a intrat pe rod, nu mai avem nevoie de această încărcătură vegetativă, avem ramuri de rod, avem ramuri de schelet, am eliminat stare concurenți din fața asta, nu lăsăm să se facă până în toamnă și să-i tăiem cu foarfecul, să eliminăm cu foarfec, să formăm inele, să formăm noi răstari în anul următor din acel inel, să muncim în plus în vară. Deci am făcut în faza asta. Deci, practic, mesajul meu care este? Operațiunea aceasta în verde este prima și este cea mai importantă lucrare în verde. Ăsta a fost tutorialul. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit până la capăt. Dați un like, abonați-vă pentru că este un canal de informații horticole. La revedere și succes pe toată linia!